Bine ați revenit la un nou episod de zi. Acum intrăm în Daisy pe serverul nostru. Am jucat singur. De am mai făcut mult mai multe lucruri. Și da, haideți să continuăm. Am găsit spray. Haideți să vedem. Paint. În ce culoare îl colorează? Dacă îl colorează în Chem-Off, sunt fericit. Un negru. Haideți să vedem pușca cealaltă. A, nu pot pe ăsta. Cine era? Nu pot pe ăsta. Cred. Da, nu Cine pot. era? Haideți să schimbăm ăsta. Da. Englezul. Haideți să scoatem ăsta. Și să pictăm pe ăsta. Ok, haide. Da, nici ăsta nu merge. În sfârșit. Bă, pistol nu mai am. Încă o pușcă. Haideți să vedem. Nu putem. Și haideți să ne vedem pe aici ce vom putea face. Asta Am dat la 1.7. Am dat la 1.70. Nu e ca am găsit una. Am găsit un AK. Nu e că am găsit un AK. Am găsit un AK. Am găsit un AK. Noi, ăsta 100% pot să colorez, că ar fi imposibil să nu pot. Și la clor nu putem. Îi scoatem atașamentele. Acum îl colorăm în negru. Noi îl colorăm în negru. Sunt atât de uimit. Reușit să-l colorăm în negru. Poți să-l colorezi în sfârșit. Și nu știu dacă s-a colorat, dar cred că s-a colorat puțin. Ceea ce e bine. Bă, dar nu știu dacă să-l iau sau... Că nu știu, dar părul ăsta negru merge sau acaul fără blanș? Uite că am glas. Hop. Bra. Și mai am încă două pentru ea, dar nu am încărcător. Și pot să trag de aici, pe aici, pe undeva. Acolo. Bro. E bine. Bun. Luăm cam pa puțin. 50? 30? Ne pare că nu nimeni. Haideți să scoate toate toate de așa. Gata. You killed my friend. We are just trying to upgrade the base. And you killed us. Oh my... A, dar mi-a dat cu șocă. Why is that? Oh my... Why you must... I Oh. don't know. De unde? De unde vorbește? De unde vorbește? Dacă m-a văzut. Dacă Bă, m-a văzut. nu vă dă Dacă m-a capul văzut. său. Dacă m-a văzut. Dacă m-a văzut. Ce mă fac? Nu știu unde e. Nu e unde e. Nu știu unde e. Nu știu unde e. Ți-am căpuțul, Nu știu da. unde e. Baterie de mașină. Nu avem nevoie. Nu am nevoie. Le doi. Mamă, dacă îl găsesc, sunt fericit de bubu. În capul. Bun. Da. Nu știu de unde e. Și poate fi pe ei acoperiș pe acolo. Mergând sus, mă trage dintr-un geam. Deci sunt cam cuct. Pe amândoi sau pe Ești ceva. Cred că pe mine că i-am dat o grămadă. Nu, mă vede. Că tu pare să ai...
Nu să mă măgăl. Nu că aud nimic. Bro, ți aruncă un molotov și îți dă, te zboară final, nu poți să scap, bro, că ai pereți pe sus. Mergem în jos, așa, mergem în jos. Nu știu pic de tare, mergem în jos, pentru că cred că e acolo. În jos, în jos, în jos, în jos. Grav, bro, în jos. Scapăm din orașul ăsta. Să scapăm, că nu vreau. Nu vreau să încurc. Nu vreau să încurc. Firar, că n-am gândit, că așa puteam să fim un pic mai în siguranță, că așa trebuie să încarc. Sau pe fiecare tragere. Fugi, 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 asta. Fugi în jos, fugi în jos, în pădure, nu uit încă pe mine. Fugi în jos în pădure ca să scap de orașul ăla gol. Am fost și la Da, Gorka Military. Unde e? Ăsta-i Gorka. Și Military în partea aia. Oh my god. Oh my god. Mamă, cât de-a... Mamă, Gorka Military, unde a fost ăla? Fugi, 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 se pare că nu-i numai pe serverul ăsta. Să sperăm că nu vom pierde. Mamă. Că dau rage quit. Na, Bă. Nu știu ce să fac, nu satisface când dau de bine așa. Și dacă băgam mai multe glanțe, mult mai mult. Aici jos nu știu unde merg, dar merg. dar nu-mi place că acum Hai de capul meu, aici nu ajung nicăieri. molotov. Bă, nu ajung nicăieri. Îți mai dau impuls. Unde pot ajunge dacă merg în jos? Nu sunt la Storvei, nici la Porca, mai încolo, mai pe aici. Nu, nici... Ești Gorka Military aici. La Novel Soborg. Nu știu dacă ne apropiem de Nova Petrovska, dar nu e nord, e nord. Merge la Novovi. Soborg. Headshot? Marco, unde e Marco? 2010, 2010, 2010. De metri. Avem deschis. Oh, Deschis, s-a am murit. deschis. I-am deschis. Bun. Ok, nice. N-am o cheamă. Deci nu-i bine. Dacă aveam o cheamă, mai vineam de acasă. Și dacă nu știu cum pot să măresc metri de acolo, de la 200 în sus, că parcă poți. Ok, mamă, ceacă. Dacă era militar de ăla, din ăla. Mamă. N-am pastile ca să beau și să... Nu cred. No. Headshot? Bun. Fogi, cât îți țin picioarele. La marcă pus de tine. Noi Ți-am dat tu nu energie. vreau să-și o fi ăla, să te cupt. Să te cupt. Noi cam prins în momentul ăsta. Folosești și ele, Nu fete. vine să cred. Mergi. Bun. N-am auzit ce a zis. Dar fugi. Black Market. Foarte ciudat. Pleca din oraș de-a binele. N-are cum să tragă de la așa mulți de numai de opera pe cel mai nu cred. Bă, am aici stație radio, am stație radio cu baterie în ea.
N-am loc. Na, Trebuie să ada tropesc, headshot. trebuie să tropesc pușca. Nice. Bun, am revenit. De capul meu, cât de mult trebuie să mergem. Și cât de periculos poate fi. I-am lăsat AK-ul acolo, dar nu am loc, am de chill, plus că sunt destul de rare gloanțele alea. Da, și da. Mamă, ce aș vrea să fac cu Da, legal să n-am bază ca să îmi păstrez costum de Cum adică? itemele și totul. Nu e că era baza acolo. Când am văzut baza acolo am Nu, tremit. nu! Bun. Ok, haide să mergem. Bun, haide să mergem. Uite orașul. Hai că n-a fost atât de lung. Dar să nu fie nici aici leg de aia care pot Și la vorbi mine. la megafon. Nu văd pe nimeni. Mi-am dat headshot. Nu văd pe nimeni, dar nu sunt sigur deoarece n-am ochian. Nu cred că ochiul omului din Daisy poate vede de la așa depărtare. Ok. Mamă, dar ce se războiesc ăia. Și ce shotgun și pușteau. Ce-a zis? Mamă, cât n-avem ce să facem. M-am îndepărtat de spawn point-urile Ce alea să? foarte mult. La mine. Foarte mult m-am îndepărtat. Nu m-am pomenit. Nu-mi vine să cred. Mai vrea rematch? Ah, police station. La mine. Dacă ai și aici sunt megafoane, plâng. Megafoanele sunt bune numai ca să știe că e cineva. În rest nu e nimic. Așa de wow. Te sperie.
Noi că am găsit am găsit Vaiga. Radu, ce faci? Am găsit Se Vaiga joacă noi. David și Am cred că face un văzut videoclip. Vaiga. Am găsit Vaiga. Am găsit Vaiga. Astea e numărul 762 54 numărul. Ăla dansează. Hai că las, că n-am ce să fac, nu vrea, dar... Dar te bate? Da, o să mă bată. Ok, măcar avem glonțe de shotgun. Ok, haideți să luptăm acest magazin. Nu e sus nimeni. Bun, nimic. Bunny head, no. Stai. Ok, haideți să mergem. Noi că am găsit Vaiga. 6 gloanțe și poate fi și full auto. Sunt Mergi câte bun făcut. e după tine. Ce mă speriază că e mașină făcută, că dacă era, trăgea ca un nebun. Bă, dar nu mai... Bun. Bă, dar Păcat că n-am încărcătoare multe. Deci după fiecare încărcări trebuie să bag Eu cred că e după telefon. 5 8, 5 8, 5 8, 5 8, 5 8, Păi ce, 5 mănâncă 8 și cum se așa, joacă da. forsecă? Bun, haideți să mergem. Ciocan, da, Arina. S-a dus pe bodybuilder. Ok, să vedem. Bun. Dar are viață Cred că maximă. v-aș vrea și eu să fac ceva, că n-am avut niciodată Vaiga. Mamă, dacă am Vaiga. Nici nu-l Oh nimeni. my god, un cura. Mamă, nu uit că am găsit ăla așa, pur și simplu. Ok, haide. Mamă, dar Eu măcar sunt avem și un sniper. Aveți sniperul ăsta. Eu sunt... E minunat. Eu sunt Și Gwen. negru, de la început, de acolo. E bun, e bun, e bun, e bun, e bun. Doi. Haide, Da. de capul meu. Nu știu ce să mă fac. Unde ne ducem acum? Stavi Nu, că Bobol. am început să joc. Bariga. Mergem la Da, Bariga? așa să... Haide că mergem la ăsta, Stavi Bobol. Vâcâm military. Oh my god, ne apropiem de vâcâm military, ceea ce îmi place. Da, sunt destul de multe iteme, dar probabil sunt Eu spre sunt, hell. și nu sunt atât de bun, că dacă îi mă văd primii. Wall Street Dream. Vaiga. Chiar dacă, știu eu. A fost Lorna. Aia când a găsit mașina aia militară, cel mai probabil că era tot aia. Dar nu e. Am găsit Vaiga. Mamă, dacă aș putea să trag în cineva. Dar nu știu dacă e fresh. Și degeaba voi trage dacă nu e fresh. Păi unde Sunt sunt? coct. Nu. Da, Da, ești la un generator. Chiar hai că de și capul meu. Mi-e frică rău. Mi-e frică rău. Mamă, dar cu pușca asta aș fi vrut un chiar, dar... Da. Nu știu, dacă aveți Daisy vă voi lăsa probabil. Scuze că am uitat să trimit serverul de Daisy în comentarii atunci, dar Da. o să vă las acum. Serverul pe Oricum patinta se duc mine. planele pe aici. Da, e bine. Că vom putea să... Bă, eu mă duc înapoi să fac niște
Dar niște săgeți pentru crossbow. Bagă pe 5 și taie long stick. Pe din long stick vom face short. Din asta vom face short. Vom putea lua doar unul pentru că avem doar singurul loc care este pentru crossbow. Nu! Ce făceam? Mai bagă cuțitul, că probabil făceam altceva. Improvizai bolt, așa. Făceam hook. Uite-te cât de repede acum. Cuțitul nostru, tot este. Scoatem asta și dăm load. Bun. Zombie, unde te mai duci și tu, bre? Bun. Așa. Da, asta e bun. Crossbow. Zombie dintr-un singur shot. Acum am ajuns la VK1, suntem la stare sobotate aia cu... Știi tu care. Știți voi care. Știți voi care. Oh my god. Am un backpack mă mare, aș dori. Yes! Oh! Adică slasher. Da, poți să zici noi la o parte, mânurile, nu. Păi de ce l-au schimbat? Asta, bateria. De ce l-au schimbat? Bateria și îl băgăm pe asta aici. Așa. Da, de ce l-au schimbat? Că era mai tare Jason. Vom băga Da, era mai tare. un glonț de ăsta. Da, știu că și ăsta schimbă. Nice. Acum nu învățează să Bun. juca Jason. Așa. La fel ca Hulk. Băgăm asta La fel de și bine, gata. aproape la fel. Chiar foarte bine. Ok, deja. Medium insulation. Bomber n-am nevoie. Dar așa de devreme Grenăzi. Și avem loc aici. 5. Oho, avem petrușca noastră mare. Ok. Scoate vaiga, nu știu de ce se cam întunecă. am omorât pe șef. Holster. N-am curat de aia ca să pun holster sau armură de aia specială pentru care să pun. Bro. Cred că Oh my god. Aleluia, ferește-mă. Aleluia. Aleluia. Hai de capul meu. Că nu mai sunt niciodată. Na. S-a meritat la maxim. La maxim. Bagă și 45 ani. ACP.
Dar nu să nu ne folosim deloc așa din prima, pentru că s-ar putea să rămânem fără loc dacă ne Am level folosim. 13 pe Dacă Jason, ne folosim făcut așa. 35. Ne umplem tot rucsacul. Nu luăm marca de gaze, 35 făcut. luăm glonțele, parcă da, da, bateria. Bun, acum avem Da, loc o bă. grămadă. Toți skillerii și pe Annex 30. E bine, Da. mamă, ce-am găsit, fraților! Bun, Da, backpack și de ăsta făcut- cât ocupă, poate vine un prieten de-al meu. Oh. Nu e. Poate doar dacă juca acum. Combat knife. Luăm și ăsta pe cine știe. Heal me. Oh my god. Field jacket. Best insulation. Wow. Nu. Păi a venit cu Îmi trage drag. cineva headshot, dau rage quit. Rage quit. Dau rage quit dacă îmi trage cineva headshot. Zombie. Nu mai multe lucruri și facem ca înainte. Bă, faci mai repede. E cam frică. Și sincer să fiu. Nu, odată. Oh my god. Vine în chat, bra. Suntem cook. Suntem cook. Cam cook. Is oh my goodness. 10, 7. Mai vreau meci. Mamă, va trebui să ne folosim locul cu Mergi. grijă. Usgânanu acum. Dacă nu găsim pușca nouă. Că nu se... Mamă, ce măști. O să încerc să rezist cum Mini mai sights. Nu. Nu. 9000. Hai că mă mai duc înapoi. La mine nu e Petrol fake. pants. Da, Dar al mei au 30, dar ăla e țin pistol. Bagă grenada pe vestă. Nu se merge. Doi. Ajutor. Sunt 26 N-are morți. armură. Eu l-am distrus și de tot cu crossbow. Flashbang. No, uite ce am găsit. Închid aici episodul. Mai butez astea. SKS. Și eu am 76239 am. Alexandru ai 7. Nu.
Adică Ce? vei, următoarea rundă vei fi Nu. film. Da. 8, 80, ești chill. 62, 54. 7, 62, 39. Ah, Narochian, de ce cam la fel? Video Pants. Pe 8 și cel mai mare sunt eu cu 5. Nu. Acum ai 9. Deci până aici a fost acest episod. La revedere!